Acest program este susținut de Aqua Carpatica, gustul purității. Doamnelor și domnilor, începe o ediție excepțională Mădălin Ionescu Show. Unii îl consideră un lup singuratic, în timp ce el susține că și-a găsit liniștea și pacea trăind la țară și meditând la relația omului cu universul și cu divinitatea. A luat o pauză de la televiziune, deși mai are încă multe de spus. A șocat prin mărturisirile sale legate de infidelitățile din cuplu și a afirmat recent că s-ar împăca oricând cu Mircea Badea, cu care nu a mai vorbit de 10 ani. Doamnelor și domnilor, celebrul Oreste Teodorescu vine în platoul nostru pentru o discuție spectaculoasă despre sens, patimi, căutări, eșecuri, iubire și împlinire. Nu ratați! Ei bine, da, într-adevăr o ediție senzațională în platou Oreste Teodorescu, celebrul Oreste Teodorescu. Te salut, mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Cu plăcere. Ai fost la Cristina de curând, da, la podcastul ei, și ai făcut câteva mărturisiri savuroase, spectaculoase. Aș vrea însă să începem altfel. Te-ai retras la țară de ceva ani. De vreo 6. De vreo 6 ani. Și vreau să te întreb direct, care sunt avantajele, care sunt însă dezavantajele după 6 ani? Băi, după 6 ani n-am descoperit niciun dezavantaj. Asta e tare. Iar avantajul fundamental este că te spațiezi un pic. Da. Se schimbă cumva strânsoarea zidurilor de la apartamentul de bloc. Așa. Și clar, asta îți conferă așa o stare și de libertate interioară, de liniște. E un alt ritm de viață, ne fiind foarte departe de București. Dar fiind case și nu blocuri, fiind drumuri pe care circulă mai puține mașini, fiind oamenii ai pământului de acolo, eu sunt un intrus printre ei, ei sunt mai de câteva generații pe acolo, e o simplitate pe care o pierzi în metropolă. Nu neapărat la Metropola TV, la Metropola București. Da, te-ai adaptat, am citit că ai lucrat cu spatele atunci când ți-ai construit căsuța. Băi, am venit virgin la tipul ăsta de viață. Așa? Ai pus cârca la bătaie, cum se spune? Ți-a fost ușor să te adaptezi la toată povestea asta? Băi, am fost un cocoloșit urban. Da. Un nen de mânatec. Habar n-aveam plantele, florile. Băi, nu știam nimic, adică eram dintr-o epurbetă profan, urbană. Da. Și a fost foarte ușor, adică nici foarte greu. Acum lumea să nu-și imagineze că sunt într-un sat extrem, așa cumva izolat. E foarte aproape de București. Ce înseamnă foarte aproape? 20 de kilometri, 20 ceva e de aproape. Dar e în județul Călăraș. Și să știi că există o demarcație sensibilă între Ilfov și Călăraș, deși sunt înconjurat de județul Ilfov. Tânganul e extremitatea dintr-o parte, Vadoanei din partea cealaltă și între este o bucată de județul Călăraș. Și acolo începe, de fapt, județul Călăraș în comuna mea, în comuna Fundeni. Ceea ce e bine, adică fiind mai pauper un pic decât prelungirea Bucureștiului și prețurile sunt încă mai modeste pe acolo, mai accesibile. Da. Și oamenii sunt simpli și foarte binevoitori. Adică e așa o complicitate fără să ne cunoaștem, că noi îi cunosc pe toți de acolo, dar faptul că ne salutăm, faptul că încă ne mai dăm bună ziua fără să ne cunoaștem, faptul că auzi glasul la cristalin de copii care încă se joacă cum se jucau și pe vremuri bunicii noștri. Da, pentru că spațiul permite. E un reset de care eu cel puțin aveam mare nevoie. Ți-am zis că am avut și o nostalgie asta, dacă nu are tragerii a îndepărtării de zgomotul, de tumultul ăsta urban și de nu, poluare neapărat, că nu sunt, nu merg pe filiera asta neomarxistă, dar și apreciez și înțeleg foarte bine genul ăsta de retreat. E clar că tu ai decis asta și pentru alte, să zicem, căutări interioare și din alte motive, din alte rațiuni.
Nu cred că neapărat financiară, adică nu cred că a fost o decizie financiară. Nu, n-a fost. Veneai după o perioadă tumultoasă în viața personală. Nu, dar uite, a fost o chestie... Noi avem la Vama Veche, eu și nevastă mea, suntem niște bătrâni vamaioți. Am început în 90. Ai o terasă acolo? Avem și o terasă acolo, dar asta e mai puțin important. E doar un pretext de a merge acolo și asta cât mai mult. Am început în 93, experiența Vămii Vechi. Și petrecând o lună sub cerul liber, într-o altă respirație, într-un alt rit, fără ceas, fără telefon, fără tehnologie, reîntoarcerea la apartament era ca o pedeapsă. Era ca o intrare convențională în pușcărie. Și la un moment dat n-am mai putut suporta diferența de libertate de la Vama Veche și de respirație cu constrângerea dintr-un cartier de blocuri. Și am profitat de faptul că avea soția mea această, sau bunicii ei aveau o curte de țară acolo. Da. Am zis, bă, hai să ne salvăm cumva ultimii ani din viață într-o bucurie mai aproape de natură, în primul rând. Soția a marșat repede la povestea asta? Chiar de la început. Familiile sunt mai atașate de... Nu, de asta, de aia copilărise acolo. Stilul de viață, da. Oamenii de la mare nu se duc pe plajă, oamenii de la munte nu urcă pe munte și oamenii care au copilări de la țară nu mai descoperă cu aceeași voluptate mai târziu sentimentul ăsta de că aparții și tu unui loc, unui pământ acolo. Dar imediat și-a reamintit că e mult mai bine acolo decât în București. Bun, deci n-ai descoperit niciun dezavantaj. Absolut niciun. Până ajung să mai discut un pic despre relația cu soția, pentru că ai șocat totuși prin mărturisirile extrem de sincere. Nu, au forțat, n-am șocat nimic. Eu doar am mărturisit parte din erorile fundamentale pe care vanitatea și egoul masculin, în cazul meu, își aleg victimele. Ți-a fost teamă de tentațiile orașului, pentru că ai fost o perioadă foarte urban și foarte implicat în tot felul de povești. Ai zis că ai avut tot felul de aventuri extraconjugale. M-a ajutat, da, dar le-am avut într-o... Adică ați vrut să vă salvați și relația? Să vă puneți... consolidați acolo? Nu. Ne-am reconsolidat-o mult mai devreme. Adică noi ne-am împreunat, ca să spun așa, de tineri. Eu aveam 17 ani când am intrat în relația cu soția mea și acum am 48. Deci am mult mai mulți ani petrecut cu ea decât fără ea. Iar perioada aia care a făcut deliciul presei și care a stârnit cumva așa o forțare de notă, e o secvență din viața mea, din primii 10 ani de relația noastră, care n-au funcționat chiar foarte bine. De asta eu... Glumesc cumva contrazicându-l pe Becbeder, care a scris cartea aia că dragostea durează 3 ani. Eu am contrazicându-l, spun că ea de fapt începe cu adevărat după primii 3 ani. Când realizez că nu e proiecția ta, partenerul tău, ci e chiar o ființă autonomă, independentă și pe care tu nu o vei schimba. Dacă va dori să se schimbe, se va schimba singur. Și abia când devine din nou străin, că primii 3 ani ne iluzionăm oglindindu-ne fiecare în celălalt și avem cumva senzația că, domne, ce minunat e din moment ce e tot prelungirea mea. Da. Punctul de cotitură și, hai să zicem, riscul ruperii e când realizezi că ai de-a face cu un alt univers care n-are nimic în comun cu tine. Trebuie să construim împreună două lumi atât de independente și autonome, niște punți. Iar asta nu poți să faci de la început. Eu am înțeles oricum partea asta cu schimbatul partenerului, dacă ți l-ai luat și ai decis să ai un drum împreună cu el, de ce să-l schimbi. Trebuie, exact asta este calea. Și atunci presa asta mondenă a speculat o secvență de acum vreo 20 ceva de ani, care a durat la mine, pentru că mie primii 3 ani au fost frumoși, că eram iluzionat ce prelungire frumoasă a mea este soția mea, probabil că era reciprocă treaba asta, au urmat vreo 6 ani destul de nasoi, pentru că nici unul, nici celălalt, nefiind foarte copți și fiind destul de tineri și destul de orgolioși și de vanitoși fiecare dintre noi, până am înțeles noi de fapt că e o operă de artă să trăiești împreună atâta timp cu cineva și că de fapt de asta e taina cununiei, că e o cale către mântuire. De fapt, nu poți să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți altundeva decât acolo, în familie, în unitatea asta, că mai aproape decât soția ta nu e nimeni. Și atunci e foarte greu. Dacă era ușor, ce bine ar fi fost. Și până ne-am șlefuit noi, până am înțeles noi, eu am
căzut ca mulți alții pradă evadărilor multiple, care de fapt erau doar un strigăt de disperare. Așa. Dar ea a ales și ea la un moment dat. De păi ce? Normal, pentru că din vanitate, din orgoliu, din răzbunare, probabil. Dar îmi dau seama că noi ne poziționăm ușor diferit. Avea dreptate cine a zis că bărbații vin de pe Marte și femeile de pe Venus, adică suntem două ființe care au nevoie de foarte multă trudă pentru a rămâne uniți. Pentru că sunt universuri foarte paralele așa. Ai la știi ce au băgat cei care ne-au creat în cocktailul ăla? Băi, știu eu, vezi, Dumnezeu, o să vorbim și despre e interesant, zice Dumnezeu, înainte să o facă pe Eva, a dus-o în altă parte, că cu asta aia lui Adam, n-a făcut-o pe Eva chiar lângă Adam, a dus-o în altă parte și a construit-o. Dar știi că el vorbește la plural, să o facem, să-i creăm, să creăm omul, să... Elohim în sine e la plural. Dar până ajungem la povestea asta, spuneai la un moment dat că aproape ați ajuns să vă urâți. Ce v-a ținut totuși împreună? Băi, noi ne-am urât doar în contextul în care ne-am și iubit foarte mult. Că tu nu poți să urăști pe cineva dacă nu-l iubești. Uh-huh. Adică iubirea și ura sunt fațetele aceleași monede. E un cap și o pajură acolo. Pentru că ura e mult mai intensă decât indiferența și este doar schimbarea polarității iubirii, nu e altceva. Și atunci oamenii care se iubesc foarte mult, când cad, când se prăbușesc inevitabil de-a lungul vieții, n-au altfel decât să se urască. Admitere, fiind călduți așa indiferenți, acolo chiar se strică. Și atunci poate chiar ura asta, care nu era altceva decât o altă polaritate a iubirii, ne-a ținut până la urmă. Adică am tras de elasticul ăla, dar nu s-a rupt. Pentru că era cu multă pasiune, era cu multă patimă acolo. Noi ne iubim și acum și ne-am iubit și atunci pătimași. Adică nu indiferent. Asta e. Am fost fierbinți deci, sau urechi. Deci în momentul în care v-ați retras la țară, erați vindecați. O, da. Erați vindecați, erați așezați. Da, noi ne-am vindecat. Vă recuperați sărăți. Deci gândește, fiimea are 28 de ani, face 28 de ani și noi ne-am vindecat când fiimea avea 9 ani. Adică ne-am vindecat de mult. Mutarea la țară a venit într-un alt context, n-are nicio legătură cu noi doi. Are o legătură cu felul în care noi am început să înțelegem cumva și risipa asta total inutilă de energie pe care un oraș, oricare ar fi el, inevitabil o pune ca presiune asupra ta. Mai ales că, tu știi, noi lucrăm cu mulți oameni, am lucrat și eu în televiziune, e un mediu foarte agitat, mai ales și mediul politic și absolut, mediul economic și toate absolut astea adunate una peste alta, te franjurează, te vampirizează. Ăsta-i cuvânt. La un moment dat poți să ai creierul franjur dacă nu ești atent. Și cât suntem foarte tineri, nu simți treaba asta, știi? Dar pe măsură ce la 40 ceva te mai coci așa un pic, începi să le simți. Tu ești un... Te simți probabil pe aceeași linie cu mine din anumite perspective. Ești un căutător, ai fost un căutător de sens, de adevăruri, de așa. Te-ai retras la țară, să zicem. Ai avut bateriile tale, căutările tale oricum. Te-ai retras la țară și de obicei retragerea în sine aduce cu sine și o serie de revelații. Adică riști, între ghilimele, să ai un contact cu Universul ceva mai direct și chiar cu divinitatea, dacă ai un suflet care caută ceva în existența asta. Care sunt revelațiile tale din ultimii ani? Băi, că una dintre ele, nu pot să o numesc o revelație, dar este o întărire a unei convingeri pe care am început să o am neînțelegând-o și pe care am înțeles-o cu adevărat la țară. Am început să mă preocupe ideea asta cu țara, citind într-un jurnal al tatălui meu, care s-a prăpădit și el foarte repede, la 63 de ani. Dumnezeu să-l țină în lumina lui. Și făcându-i ordine cumva în intimitatea sertarului acolo, am găsit un mic tratat de singurătate, așa se numea, scris de mână de el, o serie de aforisme, de cugetări, de gânduri, un jurnal intim al lui, pe care nu l-a dezvăluit nimănui. Eu habar n-aveam că există micul tratat al lui de singurătate. El fiind și un om foarte bolnav, divorțat de mama mea, un tip care a mascat întotdeauna vulnerabilitățile multor boli pe care le-a avut într-o euforie, într-o stare de foarte de bine. Era un miștocar și un gagiu foarte mișto. Și un om foarte bun.
Și m-a surprins găsindu-i micul tratat de singurătate. L-am citit, eram, tata a murit în 98. Deci îți dai seama, eram tânăr. Da. Și m-a surprins, eu cunoscându-l pe taică-mi un urban convins, adică taică-mi avea 30 de costume de haine, era un pedant, avea batiste încă de pe vremea aia, fulare pe care și le asorta cu șosete, adică era un tip foarte elegant, era un dandy, așa, ceas de buzunar, mirosea parfum, un parfum foarte mișto, îl țin minte și acum. Cum și le făcea, de unde le făcea rost? Păi, fiind producător de filme, director de casă de filme, tot timpul călătorea, avea contacte, călătorea. Avea contacte, călătorea, păi, le aducea de afară, asta clar. Și atunci, imaginea mea despre el n-avea nicio legătură cu ceea ce scria el printre rândurile alea din jurnal acolo și spunea că are multe regrete de-a lungul vieții lui și fiind în tratatul de singurătate și la o vârstă accelerată de boală, pe care le are, dar unul dintre cele mai mari regrete care îl urmărea era că a vândut tot la țară și că a rupt la un moment dat legătura aia pe care a avut-o. El s-a născut tot lângă București, dar în partea cealaltă la Domnești. Clinceni, Domnești, în partea cealaltă. Dacă spunea că îi pare... retrăsese Pavel Coruț la un moment dat. Spunea că regretă că n-a păstrat acolo locul. El când a venit în studenție cu fratele lui, toți frații lui au venit de acolo și au făcut facultățile în București. La un moment dat, tineri fiind undeva până în 30 de ani, au vândut tot ce au avut acolo după ce a murit tataia meu, tatălui. Au luat-o și pe mama, pe bunica mea și au venit la București. Și au rupt orice legătură și nici nu s-a mai dus vreodată. Și el simțea cumva și scria acolo că dacă ar putea, dacă ar mai putea să cumpere un loc, să se reîntoarcă acolo de unde a plecat în copilărie, s-ar simți mai fericit. N-am înțeles, mi s-a părut bizar. După tata, care era un internaționalist așa urban, nostalgia asta cu țara. Eu neavând cultivat deloc, până m-am mutat eu însumi la țară, ideea asta, că domne, ce bine e să fii mai simplu, mai cu picioarele goale pe iarbă pe acolo, nu înțelegeam conceptul ăsta. Și atunci am început, m-a rost cumva, că era tata, îmi dădeam seama că nu l-am cunoscut atât de bine pe cât credeam. Și iată că poate... Te-a urmărit chestia asta. M-a urmărit un pic și m-am bucurat că m-am mutat la țară, am considerat că e ca o dedicație pe care aș putea să o fac eu acum la nu știu câți ani de atunci. Adică, bă, poate nu te-ai întors tu, dar uite, prin mine ai venit și tu cu mine la țară, chiar dacă... L-ai moștenit așa, ești în altă patrie zona acum, asta a plecare sau abordărilor în televiziune. Ai fost renumit și pentru, adică te completai foarte bine cu Mircea când ați făcut emisiunile și ulterior ai avut abordarea ta, stilul tău, asta este foarte clar. N-am vrut să bat cărări bătătorite de alții înainte, știi? Da, însă cu siguranță ai avut și niște patimi. Ce patimi mai sunt funcționale în tine? Cred că mai am o rămășiță de patimă a judecății. Dar sunt într-un proces destul de vizibil de vindecare. Încă ai tentația punerii etichetelor. Da. Adică încă nu m-am vindecat de tot de seninătatea de a-l privi pe un om așa cum este, fără să îl etichetez în niciun fel. Și fiind conștient de niște ani buni că mă macină încă viciul ăsta de comportament și de procedură, ca să-l numesc așa, mă strâng din dinți și mă șlefuiesc, adică simt, îmi pleacă gândul, după care revin asupra lui și îl pritocesc acolo până dispare. Dar asta mi-a rămas, adică încă mă rog la Dumnezeu să mă vindece de tot de treaba asta. Experiența vieții și acumularea de sens îți conferă și abilitatea, capacitatea la un moment dat de a înțelege foarte bine cam în ce parametri se scaldă personajul din fața ta. Și atunci există această tentație de a-l pune într-un raft. Bă, ăsta e așa. E o iluzie. Dar de multe ori ai surprize. E o iluzie. De multe ori ai surprize și te poți înșela. Suntem ca un polaroid. Adică noi luăm o fotografie la unui moment, o developăm și spune, bă, nu-mi place cum s-a îmbrăcat Mădălin Ionescu astăzi. Neînțelegând de fapt, necunoscându-te în profunzime, ce anume, ce sentiment anume te-a făcut pe tine să ai într-o zi, într-un moment, într-o relație, un comportament.
Dacă înțelegem că totul e un raport cauză-efect în viața noastră și că uneori când oamenii sunt neplăcuți cu tine, ei nu sunt neplăcuți cu tine neapărat, ei au o problemă pe care tu nu o vezi. Ființa lor lăuntrică aia pe care nu o percepem, noi percepem o carcasă, o imagine. Nu avem instrumente să pătrundem înăuntru, să vedem, bă, ce l-a întristat, ce l-a supărat, de ce e așa, de ce se comportă așa, care e istoricul unui comportament cu care tu nu ești de acord. Și atunci, neavând instrumentele astea, orice judecată e abuzivă, pentru că e doar o părere într-o fracțiune de secundă pe un cadru care e o secvență dintr-un miliard de alte secvențe pe care tu nu le înțelegi și nu le cunoști. Cât ai pierdut din cauza acestei tentații de a pune etichete? Sau ce ai pierdut în mod special? Ai pierdut ceva care, nu știu, pe care puteai să-l ții și de care să beneficiezi pe parcursul vieții? Cred că m-am depărtat de anumiți oameni, fiind convins că ei merg greșit și a fost o greșeală mea. Eu mergeam greșit, probabil. Și m-am apropiat prea tare de anumiți oameni, fiind convins că ei merg în direcția cea bună. Și nu mergeam. Și atunci, judecând și etichetând și forțându-mi cumva propriile intuiții și propriile păreri ca adevărurile mele fundamentale și, domne, așa e, am greșit în ambele sensuri. Uite, îți cer să faci un exercițiu. Nu ești obligat să-l faci. N-ai de ce, n-ai nicio obligație față de mine, n-ai niciun fel de, nu știu cum să zic, n-ai, cum să zic, niciun fel de, probabil, rațiune pentru care ai putea să faci asta dacă nu ești de acord. Absolut. De curând la Cristina ai spus că ai face oricând pace cu Mircea Badea, dacă lucrul ăsta ar fi posibil. Da. Eu personal aș face. Te rog să-ți imaginezi, să-ți aduci aminte, practic, momentul ruperii. Dacă îți mai aduci aminte cadrul în care s-a întâmplat. Cum să nu? Care era contextul? Era un context penibil, era un context cu is politic. Direcțiile noastre de gândire la vremea respectivă mergeau în sensuri diferite. Eu pe amândoi încă v-am văzut și erați împreună când am prins momentul Realitatea TV, debuturile Realității TV, nu? Ai venit cu el acolo? Nu, debuturile... Nu, el a fost la Tele7, mult mai... Da, nu, la Realitatea prin 2001-2002 ați venit sau 2000... Nu, ne certa... Noi vă certați să răți atunci? Nu, în 2000, la Realitatea... tu zici de Realitatea lui Prigoană, acolo ne-am intersectat. Da, eu făceam altceva, un talk show zilnic și voi erați mai spre seară, făceați o revistă a presei în stilul vostru și așa mai departe. Da, acolo a fost simpatic, Prigoană ne-a recuperat din șomaș, ca să spun așa. Nu v-a pus să vă îmbrăcați în alb și negru, că eu tot întrebam pe Prigoană, era singurul care i-a permitat din televiziunea să facă astfel de remarci, că îi spuneam, bă, dar ce suntem aici? Suntem la vreo secte neoprotestantă de asta, chelneri. Da, și noi ne-am uzat. Îi vezi pe oameni ca pe chelneri. Lasă-i să poarte ce vor ei. De ce îi îmbraci în alb și negru și pe femei și pe bărbați? Poporul Madrigal. Râdea, îmi permitea chestia asta. Și noi eram... Am făcut cașcă bună cu Prigoană atunci. Și uitasem de momentul realității de atunci. Eu încă v-am prins atunci. Da, nu, noi ne-am certat în 2013. Mult mai târziu. Ne-am certat. Adică, pur și simplu, la un moment dat, ne-am... Da, a fost o chestie... pe loc, brutală, sau s-a acumulat destul, chestii? S-a acumulat. Da, nu, ne-am dat seama într-un fel și eu și el că la momentul ăla lui 2013 ne mâna așa, probabil pe fiecare dintre noi, iluzia că echipa cealaltă e mai bună pentru țară, pentru noi, pentru viitor. Și a avut dreptate Mircea sau? Nu, cred că ne-am înșelat amândoi. Cred că ambele echipe sunt la fel de proaste. Da. S-a lăsat cu jigniri finalul? Nu. Adică noi ne-am despărțit. Sigur, ne-am mai ciondărit noi așa de-a lungul... Sunt niște momente celebre. Se iubește, se și urăște. Am convenit de treaba. Au fost niște schimburi. Nu, dar nu cred că ne-au afectat. Pe mine personal nu m-au afectat deloc asta. Îl vezi pe Mircea Badea... cum să zic, dornic sau capabil să stea la masă cu tine? Nu m-am gândit niciodată la treaba asta. N-ai pierdut. Dar dacă se va întâmpla, din perspectiva mea, din punctul meu de vedere, n-ar fi nicio reținere. Chiar să-mi și cer scuze. Deci asta nu e ora noastră plătească. Nu. Ai alte? Ai... Nu mai e. Nu mai e. A fost. Atunci a fost. Da, a fost foarte apropiat și de tatăl lui și de mama lui. Da, apropiat. Da. Eu cu mama lui mai puțin, dar cu tatăl lui am... și datorez un job cu mult înainte să-l cunosc pe Mircea Badea. Am lucrat cu tatălui
Și cred că am făcut o echipă foarte bună. Și mi-a plăcut, a fost ca un mentor pentru mine. Adică mie, sincer, mi-a plăcut mai mult tatălui decât Mircea o perioadă de timp până am devenit noi foarte buni prieteni. Adică mi părea mai cool și mai mișto. Da. La începutul relației mele cu Mircea Badea, tatălui. Dar după aceea mi-am dat seama că și aștia nu sare departe de Troi. Da, e o chestie interesantă. E greu să nu... Bine, se întâmplă. În viață se întâmplă chestia. Nu ești singurul care n-a mai vorbit și a ajuns într-o situație imposibilă cu un partener cu care a mers o perioadă pe același lucru. Se întâmplă și în familii, la rude, să nu frați, să nu-și vorbească. Da. E greu să... Dar n-a meritat, adică miza nu a meritat. Dacă regret ceva fundamental în cearta dintre mine și el, este miza. Miza a fost patetică. Miza asta politică. Mică, minoră. Da, dar atunci părea, știi, se juca totul sau nimic, sau cel puțin noi aveam impresia că se joacă cumva într-un ceas astral al României, totul sau nimic. Băsiști, antibăsiști, occident, pro-occident, pro-răsărit, aia niște prostete. Da, știu, înțeleg foarte bine. La mine Traian Băsescu a venit în campania din 2004 de 3 ori. Aia după retragerea lui Stolojan. Și mi-aduc aminte că promisese că va reveni prima oară când va ieși, după ce va ajunge președinte, va ieși la mine. Nu m-a deranjat, că nu mă așteptam să-ți țină promisiunea. Dar în schimb s-a dus la tucă, mă rog, cel care îl ținuse la ușă, așa, practic în timpul dezbaterii cu Adrian Năstase și nu i-a dat voie să intre în discuție. Dar asta e viața. A ales ceea ce i s-a părut mai important în acel moment. Traian Băsescu, după aia am inventat cuplul Valentin Staniu în Cristoiu, care a emigrat după aia la Antena 3. Asta e soarta oamenilor liberi. Se întâmplă, da. Am avut și eu meciurile mele. Te înțeleg bine. Ar fi interesantă această întâlnire între voi, dar nu este la fel obligatorie. Vreau să te întreb, pentru că ești mult prea polivalent ca să ratezi ocazia de a discuta și lucrurile astea cu tine. Mă întorc și la alte chestii mai să zicem, urbane, mai... Mă flatez și îți mulțumesc. Da. Nu, dar e adevărat. Nu sunt atât de polivalent pe cât crezi. Acolo, două, trei preocupări ai. Dacă teoria cu destule argumente potrivit căruia omul a fost creat succesiv de o civilizație extraterestră, evident. Nu, eu mă bazez pe are, să zicem, ar fi adevărată, unde l-ai mai poziționat pe Dumnezeu? Eu mă bazez pe altceva. Îmi place să fiu un om serios cu surse clasice. Eu mă bazez pe cărțile lui Enoch. Pentru că alea sunt scrise, probabil, înainte de potop. Cred și Biblia este inspirată masiv. Vechiul Testament este inspirat masiv din lecturile sumeriene. Adică mă bazez pe un stâlp, de exemplu, spiritual, religios, dacă vrei, pe cărțile lui Enoch. Și mă bazez și pe descoperirile științifice, celălalt stâlp, emisfera stângă și dreaptă a rațiunii omenești, pe un studiu asupra genomului uman, făcut de Oxford University și IBM, 2007-2011. Și concluzia, eu mi-o trag din cele două surse. Enoch spune că la un moment dat, da, adică el dezvoltă ceea ce există și în Vechiul Testament, cu fiicele pământenilor fiind atât de frumoase, au atras cumva pe fiii cerului care de s-au pogorât la ele și s-a creat rasa Nefilim. Da, da, da. Enoch dezvoltă în cărțile sale și înțeleg de la Enoch și îmi confirmă și descoperirile astea asupra genomului uman. De ce e interesant? Fac o scurtă paranteză. ADN-ul în 2007 uman nu era o enigmă pentru nimeni, dar ceea ce a fost interesant este, pe lângă faptul că avem cromozomii pereche, toate suntem frați între noi, protopărinții noștri, cromozomii pereche XY sunt aceiași la fiecare. Deci e limpede că provenim din, avem patternul comun. Dar în 2007 a început studiul asupra ARN-ului, adică acelui Linux din spatele Windows-ului, ARN-ul, de care era o enigmă. Nu avea, sau nu știm să fie avut umanitatea până în 2007, toată tehnologia pentru a începe să decodifice ceea ce se află mai în spatele ADN-ului, adică acel ARN pe care, iată, astăzi îl folosesc unii în campanii de vaccinare. Da. Și s-a descoperit acolo, studiindu-se ARN-ul, și s-a tras o concluzie care face parte din cele 12 mari concluzii ale acestui studiu,
că noi deținem la nivel de microparticule în acest sistem ARN-ADN și alte elemente care nu sunt de pe Pământ. Adică avem tot tabelul Mendeleev, ceea ce e o confirmare a faptului că suntem reg mineral, suntem reg vegetal, animal. Asta spun și Sfinții Părinți, că până la mântuire omul nu este altceva decât un animal vorbitor. Dar studiul ăsta ne-a mai revelat faptul că noi mai conținem niște structuri, microparticule cosmice, în sistemul nostru de operare, ca să spun așa. Ceea ce confirmă cumva faptul că a existat asupra noastră, și asta este consecința potopului, o intervenție în ADN. Adică noi suntem plămădiți de Dumnezeu. Dumnezeu spune Enoch, asta nu o spun eu, da? Dă o misiune intergalactică, dacă vrei, îngerilor veghetori. Acum noi știm din astrologie că îngerii veghetori sunt taman zeii din antichitate, adică spiritele celor 7 planete care interferează cu noi în sistemul nostru solar, da? Jupiter, Marte, Uranus, Venus și așa mai departe, da? Și dintre acești îngeri veghetori, spune Enoch, semiază căpetenia. Căpetenia, da. Face și ea un sistem de racolare, ia niște cete de pe fiecare planetă de asta, se pogoară pe Pământ și încalcă, da, porunca lui Dumnezeu de a ne veghea și pe noi să creștem. Mai că au venit cumva în spațiu niște băieți și ne-au mințit că ei sunt plămăditorii noștri, că ei ne-au creat, ne-au învățat, e adevărat, multe lucruri pe care noi nu le știam până atunci, toate artele astea sacerdotale, astrologie, numerologie, medicină, arta războiului, tot ce ține cumva așa de... Ne-au reconfigurat, ne-au configurat. Sofisticarea noastră este de fapt o ingerință genetică. În urma acestei ingerințe genetice vine potopul, ca pedeapsa lui Dumnezeu. Și nu murim chiar toți, pentru că un băiat, nu, Noe, care făcea parte din acea umanitate de dinainte de potop, se salvează, nu, alături de, știm toată povestea, da? Perechi de viețuitoare. Și prin urmașii lui Noe, Sem, Iafet și Ham, suntem noi astăzi ceea ce suntem. Ceea ce este interesant, că dacă punem concluzia unui raport eminamente raționalist, științific, studiu asupra genomului uman, în paralel cu cele 5 cărți ale lui Enoch, vedem că ele de fapt nu se contrazic deloc una pe cealaltă, ci dimpotrivă dau un sens comun a ceea ce noi putem să discutăm astăzi. Așa, ca să-ți răspund, nu ne-au făcut alte civilizații pe noi, ci au intervenit asupra noastră, ne aducându-ne ceva mai bun, ci ceva mai rău. Uite ce a făcut omul de la Prometeu încoace cu focul. E adevărat, s-a și încălzit cu el. Dar a făcut și arma nucleară. A ajuns să facă arma nucleară. Bun, lecturile mele sunt destul de, să zicem... Am urmărit emisiunile tale legate de asta. Am văzut nenumărate chestii care, din păcate, nu sunt predate în manualele școlare, pentru că știința de astăzi nu are voie, probabil, să le abordeze. Da. Am văzut de la mumii din Peru cu ouă, mumii cu ouă, cu cranii alungite, până la tot felul de povești, tot felul de bazoreliefuri, care demonstrează foarte clar ce s-a întâmplat în istoria Terei, da, ceva mai departe. Dacă studiem toate miturile tuturor popoarelor, vedem că la un moment dat există acești zei. Da. Zei sunt cine sunt? Bun. Niște sunt aceiași ca lui Semiază. Din alte zone, de pe alte planete. De-aia au căzut din cer, că oamenii de atunci nu-și închipuiau că se deplasează cu niște nave, cum astăzi avem niște percepții foarte clare, nu puteau decât să cadă. Ideea este alta. Vechiul Testament este foarte plin, din păcate, de prelori, ignorând anumite elemente de originalitate, care sunt foarte clare. Din legendele și poveștirile sumeriene sau din tot ceea ce știa planeta în acel moment, ceea ce știa oamenii în acel doar moment. Doar Vechiul Testament canonic, să ne înțelegem. Uite, da. Eu... că sunt multe alte lecturi, e evident. Da, evident. Da, uite, bisericile astea primare creștine, Biserica Siriacă Coptă Egipteană, sunt cele trei biserici primele secole de creștinism, acolo sunt. Nu vorbim de biserica? Ele au păstrat... Dacă... Din Vechiul Testament, pe lângă cele 5 cărți ale lui Moise, mulțime de alte pasaje, inclusiv nealterate, cele 5 cărți ale lui Enoch. Da, știu despre ce vorbești. Iar din perspectivă creștină, pe lângă Evangheliile canonice, alea 4, plus Faptele Apostolilor, plus Apocalipsa lui Ioan și celelalte 83 de evanghelii care au fost descoperite în 47 la Qumran. Și atunci iată că există niște biserici
care au o perspectivă atât asupra Vechiului Testament cât și a Noului Testament mult mai interesantă. Da, eu vreau să spun altceva. E mult mai bine altceva. Legată. Adică e greu să ții în chipul pe Dumnezeu care la un moment dat după ce Adam ajunge la un anumit tip de cunoaștere, mușcând din acel măr, așa, ipotetic, evident, cedând unor rugăminți de-astea orgolioase și aproape puierile ale îngerilor, gen, fă ceva că nu e ok ca ăsta să trăiască veșnic. Și Dumnezeu se execută și zice, îl voi nimic. Da, ok, zilele lui vor fi 120 de ani. Genul, Dumnezeu ăsta care ne iubește pe toți în mod egal și care cu din iubirea creat totul, cedează unor manifestări de tip egoist ale unor care vreau să fie ei cei mai apropiați de Dumnezeu, pentru că ei au fost primii. Și nu, aici e clar o intervenție dar genetică. E și o parabolă aici. E o intervenție genetică și o poveste care, se, din punctul meu de vizare, se fixase destul de bine în zona inițiatică și a sacerdoților și așa mai departe, a celor care preluaseră informații inițiale. Au existat nenumărate lecturi pe terra care au fost rase de băieții ăștia cu creierele nete de gen Biblioteca din Alexandria distrusă de islamul varianta dură, extremistă a lui și o mulțime de alte, până și Pavel a ars în Corint lecturi și așa mai departe. Am pierdut foarte multe elemente. Clar că, așa cum spuneai, au existat niște intervenții genetice și Homo sapiens sapiens e până la urmă un produs al unor băieți care au intervenit în codul inițial, dar Dumnezeu este începutul, este cel care a generat iar tot. Imaginea lui Dumnezeu, singura imaginea lui Dumnezeu, dacă vrem să credem asta, că nu e obligatoriu nimic de asta, este în Iisus. Și atunci vedem cine e Dumnezeu adevărat. Eu și Tatăl una suntem. E un băiat simpatic și prietenos și iubitor. Nu e acel bau-bau și căpcăun care, dacă Doamne ferește, am spălat de mână duminică ne-a ars pe toți. Focurile ghenei ne mănâncă. Nu. Dar trebuie să înțelegi, și tu știi foarte bine treaba asta, că până la Dumnezeu te mănâncă Sfinții nu e o vorbă în vânt. Absolut. Niște băieți și parabola asta cu unii zei e chiar și asupra omului, pentru că sunt unii oameni care îl confiscă pe Dumnezeu. Sunt unii iudei, Ana și Caiafa erau niște mari preoți ai templului, da? Unul pensionar și ginerele său. Activ. Ei, ei conduceau templul. Ei erau un alții preoți, da? Îl confiscaseră pe Dumnezeu. Ne mai uităm. Dar nu sunt singurii care ne mai uităm și pe la niște biserici ale Imperiului Roman, corfiere bizantine sau vestice, l-au confiscat pe Dumnezeu, nu? Azi, dacă nu ești ortodox, te mănâncă focul legherei sau acum 300 de ani, dacă nu erai catolic, erai un eretic și ardeai pe rug. Meritai să fii ars pe rug înainte, da. Ca să fii mântuit. Și atunci, până la Dumnezeu te mănâncă Sfinții, este și despre oameni, nu doar așa o poveste. Sunt oameni care îl confiscă pe Dumnezeu în numele unui puter. Dar n-aș vrea să abandonez povestea asta cu extraterestrii. Cum îi vezi în ceea ce privește situația noastră de acum, după Terra? Îi vezi implicați? E limpede că cineva, așa? De-a lungul... Istoria e constantă, adică nu e alta. Noi suntem alții în istorie, că murim și vin alții după noi. Istoria nu s-a schimbat și nu se va schimba niciodată. Adică spune Părintele Arsenie Boca, ce a fost, este și va mai fi. Și atunci, dacă istoria e aceeași și contactele noastre cu alte civilizații, pe care le vedem scrise în sumer, le vedem scrise de-a lungul istoriei umanității, ca să nu lungim foarte mult, sunt și astăzi. Și poate că așa se explică și micile sau imensele eruperi de tehnologie care există secvențial. Adică hai să ne gândim la istoria pe care o cunoaștem noi, asta canonică, clasică. Până la generația părinților noștri, evoluția din perspectivă tehnologică era oareșcum liniară. Foarte lentă. Dar lentă, de la radioul cu lămpi până la radioul cu circuite integrate. Nu era distanță foarte mare. De la telefonul ăla cu bobină până la telefonul cu butoane. Nu era mare șmecherie între ele. Și brusc în generația noastră, dintr-o dată vorbim de niște microchipuri infinitezimale care conțin informație cât 200 de calculatoare care procesau informația pe cartelele alea de mai hârtie. Mai ajuns, a ajuns la varianta în care organele se tipăresc 3D. Se tipăresc 3D, adică și atunci e clar, o revoluție clară. Că probabil la 3-4 generații, nu-mi dau seama pentru că noi trăim una și atunci noi nu avem de unde ști cu adevărat. Noi putem să credem ce citim, să nu credem ce citim, dar de știut știm doar ceea ce trece și prin pielea noastră și prin gura noastră și prin ochii noștri, adică propria noastră experiență validează dacă știu sau nu știu nimic. Nu. Altfel, citesc Kama Sutra, nu practic nicio poziție și am senzația că sunt un mare expert. Nu ești.
Că nu știi, doar ai citit. Da. Și atunci, probabil, așa, ca să ne jucăm și noi de imaginația, la 3-4 generații se întâmplă brusc o erupere din asta fundamentală, de un acces imens la informații dintr-o dată. Și atunci 3 generații merg în picioarele goale și a patra e în costum de cosmonaut. Brusc. Ceea ce e ciudat pentru toată lumea. Și atunci probabil că secvențele astea de tot repetându-se, că au și ele un sens. Adică acum spuneai că am plecat în căutarea unui sens. Păi tot ar trebui să plecăm în căutarea unui sens, pentru că al minte, de ce mai... Adică care e cheia acestei povești misterioase numită viață? Bă, dacă, de ce mai trăim dacă tot murim? De ce să construim dacă tot istoria ne învață că mai mult de 100 de ani, 200 de ani? Bă, 1000 de ani, dacă avem ingineria Imperiului Roman, cât poate să țină o construcție? 1000, 2000 de ani. Dar după aia, în raport cu veșnicia, e la revedere. Praf. Și atunci noi de ce facem toate astea dacă tot murim? De ce încă nu putem să răspundem colectiv la întrebarea cine sunt, de unde vin și încotro mă îndrept? Astea sunt întrebări fundamentale. Noi putem să le dăm valoare sau să nu le dăm valoare, dar întrebările există. Și la un moment dat, cu câte apropii de bătrânețe, adică de moarte, te macină așa cumva și sensul. Bă, dar de ce am trăit eu până acum? Da. Care e schema? De ce atâta efort universal pentru unul care face caca în fiecare dimineață? Adică e prea puțin, nu? Și atunci, probabil că și asta are o rațiune. Rațiunea de a și răspunde. Că eu nu cred că există enigme doar de dragul de a fi enigme. Ele sunt făcute special să fie descoperite. Adică rostul unui mister este să-l descoperi. Că dacă nu-l descoperi, deja e inutil. Rostul lui Dumnezeu este să se reveleze, nu să rămână ascuns acolo undeva și nimeni să nu-l ating. Nu, adică e o prostie. Adică evident. Și atunci cred că m-ai întrebat așa cum de extraterestri. Cred... Eu cred că ei sunt aceiași, cum și noi suntem aceiași, dar noi suntem la altă generație. Ori fi și ei la altă generație, este clar că dacă reprezintă o civilizație tehnologică, se aseamănă cu noi. Dacă se aseamănă cu noi, nu sunt foarte ok. Adică tot ceea ce se aseamănă cu noi nu e ok. Da, e cumva absurd să consideri sau să înțelegi că au intervenit, că și-au permis luxul de a interveni. Nu, au intervenit. Păi nu, și noi nu intervenim. Gândește-te. Nu, mai puțin. Am luat un câine lup, iată, și ne-am făcut mops. Da, făcut același lucru. Nu. Dar pe altă și să crezi că au renunțat la acest obicei. Nu cred că au renunțat. Asta zic. Bănuiesc, apropo de salturile astea tehnologice, că încă mai au ceva de spus pe aici, dar nu sunt convins că scopurile lor sunt bune. Ne uităm la vremurile pe care le trăim acum. Părem să nu ne ducem într-o direcție chiar foarte ok. Categoric nu. Și amenințările și riscurile sunt uriașe. Vorbeam la un moment dat cu Florin Zamfirescu, care își dorește să se propădească mai repede. Ieri. M-a șocat. Dom'le, tocmai din cauza asta, dar e milă cumva de nepoții lui. Că nu știe, că din punctul de vedere vor apuca niște vremuri bizare. Sigur că perspectiva asta apocaliptică au mai avut-o generații de-a lungul istoriei. Toate generațiile au avut. Și considerau că se va alege praful de umanitate. Bun, vreau să vorbesc apropo de generațiile care au considerat că au eșuat. Care sunt cele mai mari eșecuri ale tale? Există astfel de momente? Eu cred că fac parte dintr-o generație care a eșuat. Toată generația. Mamă. Da. Pentru că, uite, bunicii noștri au înfăptuit ceva. Murind sau nemurind, în primul război mondial, sau în al doilea război mondial, bunicii mai un pic mai tineri așa, au luptat pentru patrie, au avut un obiectiv. Uh-huh. Chiar părinții noștri născuți în comunismul ăla pe care niciunul dintre noi nu l-a prizat foarte bine și nu cred că l-a iubit nimeni. Era o prostie. Dar au avut un proiect. Adică au făcut ceva. Au zis, bă, ce e aici? O părloagă. Ce facem aici? Un șantier. Și ce fac? Un oraș. Deci au avut un proiect. Au muncit la un proiect. Că proiectul a fost bun sau prost, asta istoria va decide, nu știm noi. Dar au avut un orizont. Au avut o preocupare. Au avut un scop ca generație. Bă, au pus... Generația părinților noștri a fost pusă să joace în filmul pe care... Da, au crezut în ea, adică nu se duceau... Ni l-au impus sovietici. Da, domnule, dar nu se duceau cu sabia deasupra capului. Aia să fie să aveau un proiect, domnule, facem asta, poate o să fie mai bine. Că era o utopie și au acționat conform acelui proiect. Putem spune că au lăsat ceva în urma lor? Da. Adică ne uităm și noi acum, mergând pe stradă, și metrou, și alea, că nu sunt făcute de Partidul Comunist, sunt făcute de părinții noștri, hai să fim serioși. Partidul Comunist erau niște tovarăși la birou care nu munceau ei pe șantier. Ei dădeau niște directive. Adică erau ciocoi de atunci. Eu cu tatăl meu am fost, de exemplu, la mai multe hidrocentrale pe care echipa lui le-a finalizat. Bă, le-a făcut, generația lui le-a făcut? Absolut. De la zero? Da. Deci au făcut ceva.
Vreau să te întreb. Suntem cumva din aceeași generație, da? Noi ce am făcut? Nu noi doi. Noi ca generație ce am făcut? Că au trecut niște ani de atunci. Ne putem numi de generație? Zici tu? Nu știu dacă chiar atât de... Atât de dur? Eu aș putea să fiu și atât de dur. Adică, dar cred că suntem... Adică, cum ne-am numit noi, generația de tranziție, a fost o scuză. Noi n-am avut niciun proiect. N-avem nici acum. Gândește-te că noi acum avem vârsta noi doi. Dar nu e rolul nostru, nu vorbesc de noi doi acum, ci de, hai să zic că suntem reprezentanții generației noastre. Suntem domne la butoane? Stai un pic. Adică sunt... Am pornit cu o speranță. Ciolacu, ăștia sunt un pic mai în vârstă. Dar ăștia las mai tineri. De la Rareș Bogdan până la cine vrei tu. Sunt de aceeași vârstă cu noi, da? Sunt la butoane. Ponta, mai tinerel, dar e la butoane. Toți ăștia sunt la butoane. Domnule, la butoane? Ce au făcut? Ne-au dus în acest punct în care nu părem să ne mișcăm prea bine în ecuația asta mondială. A ieșit generația. Zi-mi ceva pe care tu te întrebi eu acum. Poți să-mi spui un lucru fundamental interesant. Deci îți asumi eșecul acestei generații. Da, asta e cel mai mare eșec al tău, că faci parte din generație. Și nu ai reușit să miști lucrurile spre bine. N-am reușit. Eu, cu umilele mele posibilități, că sunt, ți-am zis, vai de steaua mea. Dar am încercat tot timpul să fac ceva bun. Nu mi-a reușit, aproape niciodată. Dar am avut mânarea asta, care m-a lăsat singur în față de prieteni. Dar m-am și certat cu prieteni dintr-o idee, nu că tot spuneam, greșită idee. Dar măcar am zis, bă, poate o fi mai bine așa. Am crezut o perioadă că poate fi mai bine așa. Și n-a fost, evident. Dar generația pe ansamblu ei, mie mi se pare astăzi că n-are niciun proiect. Băieții ăștia care sunt la partide, bă, n-au niciun proiect. Chiar și auto-îmbogățirea lor este în van, e degeaba. Nu urmăresc, că și ea în America s-au îmbogățit. Dar de la a doua generație de mafioți, la treia a fost de oameni cinstiți, adică au făcut ceva. Noi suntem deja într-un moment în care ar fi trebuit să producem ceva. În plan intelectual, politic, economic, orice. Dar noi nu am produs mare lucru. Adică sunt câteva individualități, câțiva scriitori. În politică nu am niciun exemplu, dar sunt artiști, actori, sportivi. Au mai făcut câte ceva, dar individual nu i-a ajutat generația. Nu e o solidaritate de generație. Știi unde văd solidaritatea asta de generație? Poate o la cei un pic mai tineri chiar și decât fetița mea. Aia care au acum 20 de ani, îi văd așa cumva că parcă încep să strângă rândurile, să se urmărească unul pe altul, să se... Uite, hai să-ți fac o mărturisire. Tot apropo de eșecul generației noastre. Generația lui Micuțu, Bobonete, mai tineri ca noi. Bă, mi-a plăcut tenorul ăla, știi ce? Că deși erau rivali pe aceeași bucată, nu s-au omorât unii pe alții, cum am făcut-o noi în generația noastră. S-au tras unii pe alții. S-au ajutat cluburile între ele, ei între ei, adică a existat o solidaritate. Ăștia care sunt mai tineri ca noi au început să simtă nevoia să se ajute unii pe alții, nu să se omoare unii pe alții. Noi, mai puțin noi decât generația lui Băsescu. De unde crezi că vine acest element nou? Vine din istorie. Pentru că istoria... Nu, faptul că ei au început să aibă reflexul ăsta de a se ajuta unii pe alții. Cred că au văzut ceva urât la părinții lor. Cred că nu le-a plăcut modelul pe care l-au avut când erau copii. Ranchiuni, rivalitățile alea, domne, dar de cât să moară și capra vecinului, la ei parcă nu mai... Nici la noi n-a fost chiar așa ca la părinții noștri. Dar cred că noi venim așa de... Noi suntem a doua generație care a început să se strice cumva. Și undeva a treia, a patra trebuie să se vindece ca să fie totuși într-un echilibru. Noi am și primit totul cam da gata. Gândește că pe noi nu ne-a forțat istoria să ne solidarizăm. Din nefericire, când te solidarizezi? Când ți-e rău? Războiul, aici cred că Putin a greșit-o fundamental, pentru că el ce a făcut? A solidarizat poporul ucrainean. A făcut un lucru care pe termen lung este foarte bun pentru Ucraina. Pentru că ea, dându-se seama că sunt atacați de ceva care vine din afara lor, nu s-au mai urât între ei. S-au ținut de aici, bă, de că avem un dușman mai mare acum. Și clanurile alea, că și ucrainenii sunt mai mafioși decât românii, hai să fim serioși. Clanurile alea interlope s-au mai mierlit unii pe alții, pentru că a venit o năpastă și mai mare. Noi am dus-o cam bine, nu știu, poate sunt înțeles greșit. Dar faptul că am dus-o nici prea bine, nici prea rău, am fost călducei așa, ne-a moleșit. Noi suntem o generație de moleșiți. Aici cred că ești de acord cu tine. Adică e destul de evident că nu există un plan, sau dacă era un plan, a fost ras.
Am pornit cu o speranță, niște băieți din vechea generație au schimbat un pic povestea aia și care aveau doar un plan de a ajunge ei la putere. Asta e tot. Și au ajuns și ce au făcut. Au fost suficient de toxici și de, cum să zic, înțepeniți de rigizi, încât nu ne-au lăsat nici pe noi să construim nimic, astfel încât au distrus și această generație, au ras-o, deci au năucit-o, pur și simplu. Noi ne-am măcinat într-un joc de glezne și am ajuns să ne dăm seama că jucăm într-un alt film, în care ne-au pus ăștia să mimăm și democrația și tot, și am ajuns într-o situație în care poate, cum spui tu, puștii ăștia de 20, 25 de ani, 26 de ani, dacă, deși vremurile sunt destul de crunte, adică vor avea de suportat presiuni inimaginabile, s-ar putea să salveze ceva, dar cu toate astea, meciurile lor vor fi foarte mari. Cu condiția ca noi, când o să mai îmbătrânim, să avem măcar minima inteligență de a le preda o ștafetă, nu noi, că noi n-avem început, dar generația noastră în sistem. Pentru că, vezi tu, noi de ce n-am putut să performăm? Poate nici n-am fost lăsați. Știi că întotdeauna relația cea mai frumoasă este între discipol și maestru. Iar bucuria cea mai mare a unui maestru este să fie depășit în toate de către discipol. Generația părinților noștri, adică ăștia purisanii dinaintea noastră, nu ne-au fost maestri, niciunul dintre noi. Ba mai mult decât atâta, când au simțit cumva că noi vrem să ne apropiem de ei, vrem cumva să-i depășim, că așa e mersul firesc al istoriei, ne-au dat în cap, ne-au trimis pe dreapta cumva ca să nu le periclităm ce? Locul de a nu face nimic? Adică care-i sensul? Dar asta e la noi. Nu putem să luăm modelul românesc și să-l generalizăm, să-l internaționalizăm. Sau zici că e o chestie generală? Cred că e aici, uite, o boală noastră a românilor este să credem că ceea ce se întâmplă la noi e doar la noi. Nu cred. Uite, acum că am călătorit cu toții, s-a globalizat mai repede treaba și am prins-o și noi. Nu e mai bine în altă parte. Zim tu ce. În acest moment nu. Păi, în ultimii ani totul s-a uniformizat. Președintele Statelor Unite, părinții fondatori ai Statelor Unite, cel mai bătrân avea 38 de ani, cel mai tânăr 18 ani. Ei au făcut Statele Unite. Păi te uiți astăzi. Unul are 84 și altul e nebun. Adică nu s-a terminat cu șmecherea. Adică vitalitatea, forța de schimbare e la tine, nu poți fi la, iertați-mă, la Boșorogi, că nu e. Boșorogul e mișto să stea la el în curte acolo, să fie senin, un senior, să se joace cu nepoții. Nu poate să conducă lumea unul bătrân. Dacă lumea este condusă de unul bătrân, înseamnă că lumea nu o să meargă bine spre viitor. Că n-are cum. Bun, n-aș fi atât de dur încât să-i numesc Boșorogi, dar... Nu, Boșorogi, înțelegi sensul, metafora. Sensul peiorativ. Sensul peiorativ. Bun, în sensul bolilor, dacă e mot-a-mo, acum în fruntea Statelor Unite e unul care are evidente probleme de sănătate. Da, uite-te la lider. Iar cel care aspiră e unul care are niște excentricități. Da, uite-te la leadership-ul țărilor care contează. Statele, da, o generație bizară. Bizar. Adică sunt de old school toți. Adică nu-i văd, nu-l văd nici pe Xi Jinping uitându-se spre viitor, că e dintr-o generație aproape de Mao Zedong, hai să ne gândim. Adică da, par să fie niște ranchiunoși. Da, pentru că sunt mai vechi ca noi. Noi, dacă noi recunoaștem că suntem o generație semi-eșuată așa, păi generația aia e chiar eșuată. Putin e depășit, Xi Jinping e depășit, Biden e depășit, e Macron mai tinerel așa, dar nu vezi că nu face nimic, adică nu reușește. E doar tânăr, dar e înconjurat tot de niște old school acolo. Și atunci nu e nimeni. Uite Erdogan e bătrân, e prea bătrân, toți sunt prea bătrâni. Și atunci ei cumva vin dintr-o altă istorie, iar viitorul care vine spre noi nu cred că e foarte bine înțeles de către lideri ăștia. Habar nu cred. Hai să vorbim un pic despre amenințările acestei perioade după o scurtă pauză de publicitate. Mă întorc și la tine și preocupările tale, pentru că în continuare insist să cred că sunt multiple și bine faci că te extinzi în tot felul de direcții. Poate vorbim un pic și de masonerie, de experiența aia? Da, putem să vorbim. Cred că e o experiență din care mulți pot învăța. De ce nu? Eu am fost, de exemplu, curtat așa, dar o să-ți povestesc după pauză ce mi s-a întâmplat și ce am decis la un moment dat. Rămâneți alături de noi, o seară extraordinară, alături de Oreste Teodorescu. Ne revedem în câteva momente.